Bună tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube la Cafeaua de Sâmbătă, 14 octombrie, o zi de toamnă adevărată, cel puțin din punct de vedere calendaristic. Și astăzi o să vă spun care sunt favoritele toamnei, lucruri care îmi fac viața mai plăcută, mai frumoasă. Deși toamna, după cum v-am mai spus de multe ori, nu este anotimpul meu preferat, iar dacă ar fi să fac un top al anotimpurilor, cu siguranță toamna este pe ultimul loc. Dar sunt totuși lucruri care mă bucură și despre care cu plăcere o să vă vorbesc astăzi. În primul rând, cred că ați observat pernițele din spatele meu, fețele de pernă mai exact, cele cu pisici. Sunt o noutate, sunt așa de simpatice, așa de drăguțe, așa mă bine dispun de fiecare dată când le văd. Sunt de pe Shein cumpărate. Eu am făcut o singură comandă pe acest site în urmă cu vreo lună și v-am arătat atunci ce am cumpărat. Astea însă nu au venit în comanda mea, ci în comanda pe care a făcut-o sora mea și am rugat-o să îmi cumpere fețele astea de pernă. În jur de 13 lei a costat una și mi se par așa de potrivite cu anotimpul. Nu sunt cu flori, nu sunt așa de primăvăratice ca fața de pernă cu cireșe pe care o știți și pe care am pus-o la naftalină până la primăvară. Deci, pe primul loc în lista mea cu preferatele toamnei ar fi aceste fețe de pernă cu pisici negre, care oarecum se potrivesc și cu tema Halloween-ului, deși nu este un lucru pe care să îl sărbătoresc neapărat, și prefer pisicile oricând fantomelor sau scheletelor sau cranilor, decorațiuni care mie nu îmi plac deloc. Apoi, un alt lucru care mă bucură în această toamnă este faptul că pot să port geanta, poșeta sau cum vreți să îi spuneți, pe care am cumpărat-o în primăvară. V-am arătat-o și atunci de pe un site care se numește jules.com. Din păcate, site-ul acesta nu mai face livrări în România. Chiar am intrat acum pe site și am văzut IP-ul calculatorului și am primit așa mesaj că nu mai face livrări în România, cel puțin deocamdată. Eu am cumpărat-o când eram în Anglia. Îmi place atât de mult geanta asta și mi se pare că se potrivește așa de bine cu toamna de afară. Este din tweed, dintr-un material textil și partea asta de piele, deci marginile, cureaua, mânerul acesta din mijloc, buzunarul de la spate și fundul genții sunt din piele naturală. Cu sinceritate vă spun că eu nu mai îmi cumpăr poșete din piele sintetică, din piele ecologică, din imitație de piele, pentru că nu țin. Se strică atât de repede, în special canturile acestea, marginile de la genți și părțile astea laterale, încât mi se pare că nu merită banii. Dar dacă nu am bani să-mi cumpăr o poșetă din piele naturală, prefer oricând să fie din material textil în totalitate, deci să fie integral din material textil și mi se pare de 1000 de ori mai potrivită. Deci asta este geanta pe care de când a început luna octombrie sau chiar de la sfârșitul lui septembrie o port zi de zi. Are și forma care îmi place foarte mult, mânerul ăsta este detașabil, astea se deschid inelele acestea și poți să dai jos mânerul dacă nu-ți place, dar mi se pare că este foarte frumos așa împletit cum este. Așa se deschide și vedeți că aici are albinuțele acelea pe care le-ați mai văzut și pe cele două rochii pe care le am de la Jules și au aici niște broderii cu albinuțe. Cred că este simbolul lor sau nu știu ce să zic, face parte din logo sau este doar o temă pe care o reiau de foarte multe ori în articolele pe care le produc. Jules este un brand în principal de îmbrăcăminte, dar face și ceva încălțăminte și accesorii de genul acesta. Are în spate un buzunar care este foarte încăpător și în care, din fericire, îmi încape telefonul și este foarte util atunci când sunt pe stradă și sună telefonul, pot să îl scot imediat din geantă.
Aici are și un buton magnetic, deci se închide foarte bine. Așa arată partea din față, materialul acesta tweed, iar așa este interiorul. Este o geantă foarte încăpătoare. Se închide perfect și aici are un buton magnetic, iar fermoarele acestea vin până jos. Deci așa, se închid până jos, lateralele și bareta care este ajustabilă. Se poate face oricât de lungă, eu sunt înaltă și îmi este suficient de lungă, astfel încât să o pot purta confortabil crossbody. Am vorbit cam mult despre geantă. De asta mi este un pic groază să mă apuc să fac colecția de genți, că dacă o să vorbesc așa de mult despre fiecare geantă, acela o să fie un video care o să țină probabil mai mult de o oră. Dar ce mai îmi place în această toamnă este faptul că, legat de mâncare și băuturi, am început să beau din nou ceai negru. Cred că n-am băut niciodată în această vară ceai negru. Deși nu este zi în care să nu beau o cană sau două de ceai, însă pe parcursul verii am preferat ceaiurile de fructe și ceaiul verde cu aromă de fructe. Ceaiul negru îmi place să îl beau cu lapte și cum nu am tot timpul lapte în frigider, pentru că rareori cumpăr lapte, eu nu beau lapte gol niciodată, eventual dacă folosesc la mâncare, dacă fac un piure de cartofi sau dacă am o rețetă cu lapte, și atunci îmi cumpăr cutiuțe din astea, capsule de lapte, și îmi pun o capsulă din asta de lapte în ceaiul negru. Ceaiul negru cu lapte este preferatul acestei toamne ca băutură. Nu-mi plac băuturile acelea de la Starbucks care au tot felul de arome de dovleac, arome pe care de fapt eu nu le simt. Îmi plac la Starbucks băuturile reci de vară cu gheață multă și sucurile de fructe, însă nu sunt o împătimită, o înnebunită după aroma de dovleac. Îmi place dovleacul copt. Întotdeauna mi-a plăcut dovleacul copt la cuptor. Îmi place ciorba de dovleac, rețetă pe care am descoperit-o în urmă cu câțiva ani și de atunci o fac mereu. Însă plăcinta cu dovleac și băuturile cu dovleac nu se află pe lista preferințelor mele. Dacă tot am început să vorbesc despre mâncare, trebuie să vă spun că în sfârșit am filmat rețeta de tartă cu mere, cu aluatul cumpărat din Lidl. Când am făcut haul de cumpărături de la Lidl și v-am arătat aluatul pe care l-am cumpărat și din care v-am spus că am făcut o tartă cu mere, de atunci am făcut cred că de 3-4 ori, foarte multă lume mi-a cerut rețeta, am filmat rețeta, nu știu exact când o să postez acel video, sau înainte de acesta sau după, pentru că am câteva videouri prefilmate pentru perioada în care voi fi plecată în Anglia, dar dacă deja a fost publicat acel video, o să vă las link în descriere și undeva aici sus, dacă nu aveți răbdare că în câteva zile o să apară și acel video. Tarta cu mere, dar nu neapărat cu mere, poate să fie cu orice fel de fructe, cu prune, cum sunt acum toamna, sau cu pere, în orice caz niște fructe care să nu fie foarte, foarte zemoase, nu portocale, de exemplu. Nu știu dacă cu portocale se potrivește, pentru că portocalele au prea mult lichid. Deci tarta cu aceste fructe este una din mâncărurile mele preferate de toamnă, și datorită gustului și datorită atmosferei pe care o creează în casă și mirosului atât de plăcut, mai ales când faci tartă cu mere și pui scorțișoară. Scorțișoara este unul din mirosurile pe care le ador pur și simplu. Și dacă tot vorbesc de scorțișoară, o să vă arăt și care sunt aromele favorite în ceea ce privește lumânările parfumate din această toamnă. Bineînțeles, scorțișoara, adică acestea de la Yankee Candle, Cinnamon Stick, adică baton de scorțișoară. Miros incredibil, adică miros foarte, foarte natural, miros a scorțișoară fără niciun fel de alt adaos.
Am avut câteva tarte din acestea, tarte de ceară care se topesc. Asta este ultima și folosesc o tartă din asta de 3 ori, adică o rup în 3 bucăți și o pun în încălzitorul de ceară. Asta este tarta, are aici o mică găurică pe unde se simte mirosul dacă vrei să o miroși în magazin. Are 22 de grame și așa arată în partea din spate. Iar asta este lumânarea mare de 600 de grame, care are un timp de ardere de 140-160 de ore, deci foarte mult, ține un anotimp întreg. O să încerc să vă las link în descriere către cât mai multe lucruri din ceea ce vă arăt eu astăzi. Către lumânarea asta cu siguranță o să vă pot lăsa link, pentru că încă se găsește pe Notino și are un preț foarte bun. Adică bine, este scumpă pentru că este o lumânare care costă în jur de 100 de lei, dar anul trecut costa 160 de lei și acum văd că este la un preț mult mai bun. Singurul lucru care nu-mi place este faptul că se deschide prea ușor capacul, parcă este așa mult prea ușor, cred că garnitura asta este un pic mică. Dacă însă bugetul nu vă permite să dați 100 de lei pe o lumânare parfumată, o idee foarte bună ca să vă umpleți casa de miros plăcut de scorțișoară este să puneți un pic de scorțișoară la fiert. Pur și simplu puneți pe aragaz într-un ibric mic, într-o 100 de ml de apă, o jumătate de linguriță de praf de scorțișoară sau de baton de scorțișoară și lăsați acolo să fiarbă, iar aburul acela care se evaporă, aburul care va umple toată casa în câteva minute, o să vă dea imediat senzația că ați gătit ceva cu scorțișoară și este un miros foarte, foarte plăcut, ca să nu mai spun de faptul că este ceva foarte natural. Deci da, din punct de vedere al mirosurilor de lumânări parfumate, astea sunt preferatele mele. Tot vorbind de mirosuri, am trecut la parfumurile orientale, parfumurile care îmi plac mie cel mai mult, parfumurile de toamnă. Și primul pe listă este Trezor de la Lancôme. Parcă din ce în ce mai mult, pe măsură ce trec anii, tot mai mult îmi place parfumul acesta. Un parfum oriental, un parfum vanilat, un parfum atât de elegant, încât nici nu am cuvinte să îl descriu. O piersică învelită în vanilie, aș putea să spun că este parfumul ăsta. Nu este la fel de cunoscut, nu este la fel de comercializat ca și La Vie Belle, tot de la Lancôme, însă vă spun sincer că mie îmi place mai mult Trezor decât La Vie Belle. Este un parfum care are o longevitate fantastică. Eu dacă mă parfumez cu acest parfum, dacă mă dau cu Trezor de la Lancôme și a doua zi încă miros, și este unul dintre cele mai elegante parfumuri pe care le am eu în colecție și am o colecție impresionantă. O să vă las link și către colecția mea de parfumuri pentru cei care încă nu mi-ați văzut colecția, care între timp, de acum 3 sau 4 ani de când am filmat, s-a mai micșorat un pic pentru că nu am mai cumpărat parfumuri și am tot consumat din ele. Trezor de la Lancôme este un parfum scump, care miroase scump, dar dacă vreți să obțineți aproape același efect sau chiar același efect, vă recomand pentru un buget mai redus Gloria Vanderbilt, un parfum la fel oriental, un parfum vanilat cu o persistență imensă, un parfum care a apărut în urmă cu 40 de ani sau 41 de ani, parcă în 82 a apărut, încă se vinde peste tot în lume și este la fel de apreciat și la fel de iubit de femeile de pretutindeni. Eu am și laptele de corp, care completează foarte bine parfumul. Sunt parfumuri și acesta și Trezor de la Lancôme, parfumuri pe care nu le folosesc vara pentru că nu se potrivesc. Sunt niște parfumuri prea grele pentru vară, prea catifelate, prea învăluitoare, prea persistente. Sunt mult prea puternice pentru vară, dar pentru zilele din ce în ce mai scurte pe care le petrecem în această toamnă sunt perfecte.
Văd că am început să vorbesc foarte mult despre cosmetice, dar imediat trec și la alt subiect. Doar două lucruri vreau să vă mai arăt. Balsamul de buze și rujul pe care îl folosesc în această toamnă. Nu aș fi crezut vreodată că o să-mi placă un balsam de buze mai mult decât cel de la NUX din gama Rêve de Miel, pe care îl folosesc deja de ani de zile. L-am descoperit în schimb pe acesta de la Caudalie. Este minunat, este atât de hidratant, buzele mele parcă absorb pur și simplu acest balsam. Este potrivit pentru anotimpul rece, dar îl folosesc și în casă și în fiecare seară. Iar rujul pe care îl port și acum pe buze este un brand care se numește Nobea. Este un brand pe care l-am văzut doar pe Notino, nici nu știu dacă nu este cumva brandul lor propriu. Este un ruj mat care persistă foarte bine pe buze, nu se ia foarte, se ia un pic, dar nu se ia foarte tare pe când pe pahare. Eu îl am în nuanța Juicy Cherry, așa se numește nuanța. Și ăsta este brandul de care vă spuneam, Nobea. Deci da, am terminat cu cosmeticele. Mai au o gură de ceai. Și să trec la un alt capitol. La mâncărurile de toamnă-iarnă, care îmi place să le mănânc în această perioadă. În primul rând, tot ceea ce este gătit la cuptor. Mi se pare că atunci când încălzesc cuptorul, imediat se schimbă atmosfera în bucătărie și imediat devine mult mai prietenoasă, mai călduroasă. Este așa o atmosferă plăcută de toamnă. Vara rare ori fac mâncăruri la cuptor, dar acum îmi place tot ce este copt. Îmi plac și fripturile la cuptor, îmi plac și legumele, îmi place să fac sufleuri din astea mai simple. De fapt, nici nu știu de ce le spun eu sufleuri, pentru că sufleurile ar trebui să crească și să aibă așa o anumită formă și o anumită consistență și știu că sunt niște preparate care necesită destul de multă experiență și îndemânare, ceea ce nu este cazul la mine. Dar îmi place să mănânc tot ceea ce este gătit la cuptor, salate mai puțin în perioada de iarnă, toamnă-iarnă, tot zic iarnă, deși încă este destul de cald afară, este chiar foarte cald. Mi se pare că în ultimii ani, nu știu dacă și voi aveți aceeași impresie, anotimpurile parcă s-au deplasat cumva. Toamna vine destul de târziu, iarna vine destul de târziu și la fel se întâmplă și primăvara, când în alți ani, în martie, era deja plăcut, înmugureau și înfloreau pomii. Acum de multe ori în martie este încă zăpadă, în aprilie încă îngheață, este frig și toate mi se pare că s-au deplasat așa cu o lună sau chiar cu o lună și jumătate mai încolo. Haine pe care îmi place să le port toamna sunt în primul rând trench-urile. Trench-ul mi se pare că este un articol vestimentar care dă o notă de eleganță oricui îl poartă. Este o piesă vestimentară atemporală. Se purta și în anii 30, 40, 50 și era la fel de elegant așa cum este și acum. Trench-ul clasic în culoarea aceea bej sau bej deschis, însă și trench-urile negre, bleu marin. Eu am un trench bej și unul bleu marin pe care le alternez și cu care mă simt atât de bine îmbrăcată de fiecare dată când le port. Trench-ul bej mi se pare că l-am luat de la Mango și trench-ul bleu marin este un brand pe care nu mai țin minte cum se numește, dar știu că l-am luat de pe About You și de câte ori port aceste trench-uri pot să le fac să arate și foarte elegant, dar în același timp și casual. Pot să le port și cu blugi și cu Adidas, pot să le port și cu fustă, cu pantofi, cu un pic de toc. Tocuri foarte înalte nu mai port de foarte mulți ani pentru că mi se pare incomode și nu văd motivul pentru care m-aș chinui să umblu pe stradă. Chiar nici nu înțeleg persoanele care și au tocuri foarte înalte și au mult de mers pe jos. Asta mi se pare un chin absolut. Îmi plac foarte mult, dacă tot vorbim de îmbrăcăminte, eșarfele pe care le purtăm toamna și eșarfele mi se pare că dau așa un aer
foarte chic, foarte parizian, foarte stilat, și eșarfele subțiri din mătase, dar și fularele mai groase, care imediat completează foarte bine o ținută și imediat schimbă cu totul aspectul unei ținute. Apoi un alt lucru mai ciudat o să vi se pară când o să vă povestesc despre el, este faptul că am scos plapuma cu care mă învelesc în fiecare toamnă, în fiecare iarnă. Este o plapumă pe care o am de când mi-a făcut mie mama zestre. Când eram eu încă foarte tânără, și nu chiar tânără, eram de-a dreptul copil, că cred că aveam în jur de 14 ani, încă era moda ca femeile, mamele, să pregătească un fel de mic trusou fetelor. De fapt, nici nu știu de ce zic eu că sunt ghilimele, că nu erau ghilimele, că chiar le făceau un trusou. Adică le pregăteau niște plapume, niște perne, niște fețe de masă, lucruri din astea importante în orice familie, în orice gospodărie, prosoape. Adevărul că lucrul acesta se întâmpla în urmă cu 40-50 de ani, e ceva timp de atunci, dar nu neapărat pentru că încă era o mentalitate de ev mediu, și prin prisma faptului că nu se găseau în magazine lucrurile de care aveai nevoie, nu era ca și acum să te duci și să-ți cumperi o lenjerie de pat în orice moment și să alegi dintr-o multitudine de variante. Sunt mii de opțiuni acum și online și în magazine, doar bani să ai. Pe vremea aia era destul de complicat să cumperi aproape orice. Însă plapuma de care îmi aduc eu cu drag aminte și pe care o folosesc în continuare, face parte din trusoul meu, din zestrea mea. Mama mi-a făcut o plapumă din lână, care are partea de deasupra din mătase galbenă, partea de desubt este dintr-o pânză, însă este stilul acela vechi, tradițional, de plapumă foarte grea. Când o pui pe tine simți că ai pus o greutate, nu este ușoară ca și pilotele din ziua de azi, însă este din lână 100% și ține foarte, foarte cald. Copiii mei și soțul meu nu se mai învelesc cu așa ceva pentru că li se pare că este un acoperământ prea greu și prea puțin confortabil, însă eu nu pot să renunț la această plapumă. Pe lângă valoarea sentimentală pe care o are, mă simt și foarte bine atunci când mă învelesc cu plapuma mea galbenă din lână. Și dacă tot am vorbit despre zestre și am pomenit cuvântul acesta zestre, vreau să vă arăt și o carte pe care o am de câțiva ani, nu cred că v-am mai arătat-o niciodată. Cartea se numește În șalvari și cu ișlic. Șalvarii cred că știe toată lumea ce sunt, niște pantaloni care acum au și o variantă modernă, însă sunt niște pantaloni tradiționali turcești, adică tradiționali în Imperiul Otoman. Ișlic este un fel de căciulă, deci ceva de pus pe cap, un fel de căciulă. Cartea aceasta este scrisă de Constanța Vintilă Ghițulescu, a apărut la editura Humanitas în urmă cu ceva ani și este o carte documentară, o carte istorică, nu este un roman, nu este o carte de citit pe plajă, însă este o carte pe care cei pasionați de istorie cu siguranță o să o aprecieze în mod deosebit. Constanța Vintilă Ghițulescu este istoric de meserie, dar are și un talent extraordinar la scris. Nu este scrisă într-un limbaj academic această carte, însă se vede că a stat foarte mult prin biblioteci, s-a documentat foarte mult, în special în arhivele mitropoliei. În șalvar și cu ișlic este vorba despre
rolul bisericii, despre sexualitate, căsătorie și divorț în țara românească a secolului al XVIII-lea. Asta înseamnă până la 1800, deci în jurul anilor 1750-1760. Foarte multe documente a studiat, are și un cuprins. Eu vreau să vă citesc legat de zestre, doar o frază de aici, în care foaia de zestre cuprindea foarte explicit anumite capitole. Primul capitol erau bijuteriile, apoi erau hainele. Deci, efectiv, intrau hainele, rochile pe care le primeau fetele ca zestre. Și la așternuturi, că tot am vorbit de plapuma mea, marii boieri oferă un prim așternut, un al doilea și un al treilea. Deci doar 3 așternuturi dădeau. Sub această denumire sunt trecute 3-4 cearșafuri din pânză sau mătase, 2 plăpumi, salteaua și pernele numărate după dimensiuni, cele mici între 6 și 10, cele mari între 4 și 8. Este așa de interesant să vedeți ce zestre primeau fetele, cum se rezolvau conflictele dintre soți, dacă exista sau nu exista divorț, în ce condiții se oferea divorțul, cum se rezolvau conflictele între vecini, cum se rezolvau conflictele la piață între târgoveți, cum decurgeau procesele, judecățile din vremea respectivă, judecăți care se țineau la mitropolia țării românești, mitropolie care este tot acolo unde o știm și în ziua de astăzi. Deci este o carte pe care vă recomand pentru că nu este o carte documentară, dar nu este seacă. Nu este scris, așa v-am spus, într-un limbaj academic și să fie ca o teză de doctorat. Este plăcută de citit foarte mult. Îmi plac cărțile acestei doamne, Constanța Vintilă Ghițulescu, mai am încă vreo 2 sau 3 cărți scrise de ea și pe toate le-am citit cu mare plăcere. Sunt niște documente de epocă pentru cei pasionați de istorie, aur curat. Acestea au fost lucrurile despre care am vrut eu să vă vorbesc în acest video. Preferatele toamnei, deși toamna este încă la început, mai este mult și bine, cred că toamna ține până la Crăciun, după cum s-a întâmplat în ultimii ani. Am băut doar jumătate din ceaiul meu cu lapte, care este absolut delicios. Am început să beau ceai cu lapte după ce am ajuns în Anglia, deși prima dată l-am gustat în urmă cu mulți ani, când am fost într-o excursie în Anglia, înainte să se stabilească Cristi acolo, și am băut ceai cu lapte la McDonald's. Sigur că nu a fost cea mai reușită experiență culinară, dar mi-a plăcut. Știu că era foarte frig afară, am intrat într-un McDonald's și mi-am pus o capsulă din asta de lapte în ceaiul negru pe care îl comandasem. Era frig, era ceață, era ploaie, era umezeală, îmi intrase umezeala până la oase și mi-a picat așa de bine și am zis că o să mai încerc. Dar au trecut câțiva ani după acea experiență până am început să beau într-adevăr ceai negru cu lapte, care acum îmi place extrem de mult. Așadar, acestea au fost favoritele toamnei până în acest moment. S-ar putea ca pe parcurs să mai îmi schimb părerea sau să mai adaug și alte lucruri. Eu vă mulțumesc că ați stat cu mine la cafeaua de sâmbătă. Sper că ați băut și voi o cafea bună sau un ceai bun. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. M-aș bucura foarte tare să vă abonați la canalul meu de YouTube. După cum v-am spus, nu costă nimic. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura de asemenea să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine!